96-2000. Beba veche l-au făcut prin 2012. Legea ne obligă să facem acest lucru. Și atunci, cu acest formular, dau un exemplu. Mergem la o casă și vedem, ok, cât ai casa? 10 pe 20, cocin ai 3 pe 5, mai figurează un garaj care l-ai acum, n-a fost construit, de l-ai făcut acum, mai figurează atât grădina, atâta curtea, betonată, nebetonată. Se va trece totul în acest registru și se va actualiza. Nu este vorba despre plătit amenzi sau nimic altceva, dar trebuie să actualizăm absolut toată baza de date cu toate proprietățile. Probabil că sunt unii dintre dumneavoastră, mai ales cei care aveți proprietăți pe firme sau proprietăți ca persoane fizice, dar sunt folosite în scop comercial. Acelea deja au fost actualizate conform legii, trebuia să vină fiecare proprietar și să și le declare conform noului cod fiscal. Exact așa va trebui să actualizăm absolut toate proprietățile și de aici ajungem și la un motiv de ce. În Primăria Dudeștii Vechi am găsit calculatoare vechi, e adevărat că și câteva mai nouțe, dar în general calculatoare foarte vechi, fără rețea funcțională, deci un fel de haos. Am lucrat în fiecare weekend cu o echipă, astfel încât să nu deranjăm activitatea din primărie și am făcut o rețea de calculatoare la nivel de an 2016. Vreau să vă spun că am cablat peste 1 kilometru de cabluri, am făcut necesarul de calculatoare, mă rog, am mai reținut din ce se putea salva, am mai cumpărat 6 calculatoare noi, am cumpărat licențe pentru aceste calculatoare, pentru că până acum nu prea am avut licențe. Pe luna viitoare, că nu ne-a permis bugetul, pe luna viitoare va mai trebui să cumpărăm și licențe de Office, că până acum am luat doar licențele de Windows 10. Deci, cam în cursul lunii viitoare, rețeaua va fi complet funcțională și vom instala un soft pe care îl folosesc foarte multe primării. Dacă nu mă înșel, vine de la o firmă din Sibiu, se numește Adicom, parcă. Noi avem doar un modul de bază de contabilitate pe care îl folosim de la ei. Nu ne-a oprit absolut nimeni să luăm și modulul financiar și modulul de taxe, impozite, registru agricol și așa mai departe și să funcționeze totul integrat. Noi am preferat să luăm modulul de taxe și impozite de la o altă firmă concurentă. Bineînțeles că nu pușcă nimic una cu alta, deci trebuie luat totul de la o firmă. Ca să nu mai spun de prețul de la care am luat modulul de la cealaltă firmă, nu trebuie să plătim, este doar un preț pe lună pe care îl plătim, dar tot softul integrat, vreau să vă spun că o să coste cât costă doar modulul și taxe impozite de la cealaltă firmă. Și când vom pune absolut tot acest sistem să funcționeze, ne vom actualiza toate proprietățile și absolut tot ce avem de băgat în sistem. Atunci vom putea spune că suntem o primărie modernă în care te duci la un ghișeu și în câteva minute sau secunde o să știi imediat dacă ai vreo amendă, dacă ai ceva restant sau dacă vrei un certificat fiscal, o să ți-l putem da chiar și pe e-mail. Și vreau să pedalez în direcția asta, să facem acest sistem cât mai repede cu putință. Să revin la problema gunoiului, să vă spun de ce
am înlocuit firma care a prestat până acum. Pe lângă faptul că, și nu comentez că e o firmă de apartament, am plătit cam 15.400 pe lună plus TVA pentru colectarea gunoiului. În foarte multe locuri ei nu prea ajungeau. În Keglevici au fost chiar și străzi în care n-au fost cu ani. Noi acum o să le trimitem să ne plătească gunoiul, din păcate, dar o să vedem de la caz la caz cum rezolvăm. Contractul acestei firme a expirat în 30 iunie. Eu nu am mai putut să-l semnez, să-l prelungesc, pentru că nu se încadra în legea achizițiilor publice, care spune că dacă un contract sau o lucrare este peste 30.000 de euro, trebuie să faci public, prin licitație sau prin selecție de oferte, pe criterii, și nu poți să faci atribuire directă. Atribuire directă faci doar când un serviciu sau dacă cumperi ceva pe primărie este sub 30.000 de euro. Ei, ce făceau? La acest contract de 15.400 de lei pe lună, 30.000 de euro se adunau în mult mai puțin de un an. De exemplu, l-au semnat din octombrie până în martie, a expirat contractul, că nu poate să-l facă mai mare pentru că depășește 30.000 de euro. Oricum, legea spune că poți o singură dată să faci cu o firmă, deci dacă tot faci pe bucăți contractele, oricum încalci legea și este penal. Când le-a expirat în martie, am mai făcut pe 3 luni. Le-a expirat din nou, deci eu nu puteam să fac o ilegalitate și atunci am zis, ok, dați-mi o ofertă. Mi-au dat, la fel cum au lucrat până acum, cu 4,20 lei plus TVA pe kilogram. Și le-am spus că mulțumesc, o să mă gândesc, o să mai solicit și alte oferte ca să văd. Și ei mi-au zis să-ți mai trimită noi 2 oferte. Zic, nu, zic, știu și eu de unde să-mi iau 2 oferte. Zic, voi dați-mi oferta care o considerați voi. Atunci mi-au dat 4,20 lei cu tot cu TVA. Am mai cerut oferte în stânga, în dreapta și așa am ajuns la firma cu care am semnat contractul, care se numește ASEA Ecologic Service, e din Arad și este parte a unui concern internațional care colectează gunoi în foarte multe țări din lume și din Europa în special. Se numește FCC. Foarte mult vedeți semnul acela de FCC și pe etichete. De la 15.400 de lei plus TVA, acum o să avem factura 10.000. Și promisiunea că o să fie mult mai eficienți, pentru că ei vin cu mașini mai mari, au GPS, durează probabil o tură, 2-3 până își optimizează rutele și până o să vadă și ei cum este cel mai eficient. De aceea au și fost un pic de sincope la început. Dar eu sunt convins și noi, în special Adi, că el se va ocupa, adică el se ocupă, o să facem tot ce ține de noi ca să funcționeze totul foarte bine. Cu acest 10.000 ne încadrăm în acel plafon anual de 30.000 de euro. Deci am făcut alegerea perfect legal. Pe lângă asta mai vreau să vă spun că legat de gunoi, s-a făcut o asociație la nivelul județului Timiș, la fel cum s-au făcut asociații la nivelul tuturor județelor, dar vă spun de Timiș că pe noi asta ne interesează. Această asociație se numește ADID, Asociația de Dezvoltare Intracomunitară Deșeuri, în care tot județul licitează global cine va fi operatorul care colectează gunoiul și cine va fi operatorul care stochează gunoiul, deci groapa de gunoi.
Pe groapa de gunoi deja avem un câștigător, se numește firma Polaris din Constanța. Probabil că știți acel patron care a fost prins cu șpagă pe aeroportul din San Francisco. E firma lui, dar aia nu contează. Groapa este la Jimbolia, deci noi acolo trebuie să ducem gunoiul. Și vreau să vă spun că și ei ne dau o factură, nu este deloc mică, este 148 de lei pe tonă. Deci noi, lunar la gunoi, de la primărie avem două facturi. Una de colectare a firmei ASEA, care este 10.000 plus TVA, și cealaltă în funcție de cantitate. Până acum variam, ajungeam și la 75 de tone pe lună cu vechea firmă, 50, 60, 75 de tone.